vă arăt cum vreți să luați. Dacă vreți să luați caracterul ăsta, mai apăsați pe ce vreți, pe care vreți. O faceți așa pe care vreți, așa, eu îl vreau pe ăsta. Îl țineți și aici, la legendar, puneți unicornul, ce vreți și uite, jump. Ca și cum acum îl vreau pe unicorn. Apăsăm. Acum apăsăm aici. La ALL, dacă aveți asta. Apăsăm la legendar. Apăsăm la ăsta. Și am și ăsta. Dar acum asta nu mai e la. Dacă vreți să încercați, dați în comentarii inimi și follow. Ne vedem la următoarea. Și o să fac și pe tablet.